lucru. Ești pregătit? Da. Vreau să avem un fel de interviu. L-am mai Eu. făcut și în trecut. Adică mami îți pune întrebări și tu îmi răspunzi. Știi de ce facem asta? Da. De ce? De ce? Pentru amintirile de familie. Să-ți arătăm și cât crești mai mare, cât erai de adorabil și de minunat. Unde merge cât e mai mare? Unde mergem când ești mai mare? Da. După ce crești mai mare, de la grădiniță mergi la școală, după școală urmează liceu și apoi probabil o facultate. Sau la lucru? Sau la lucru. Depinde de tine, ce vrei tu. Lasă-ți două să merg că sunt mai mare. O să mai mergem și în alte grădini zoologice și la alt safari. Dar cum se spune la safariul ăla? Wild Safari. Hei! Nu știam că tu îmi pui întrebările la acest interviu. O să te întreb și eu ceva? Da. Deci ziceai că ești pregătit de interviu, da? Dar ia spune-mi tu, cum te cheamă pe tine? Victor. Și numele complet? Costan. Costan, Victor și mai cum? Liliac. Liliac? Credeam că te cheamă Costan Victor Andrei. Andrei? Ah, Și după Liliac Andrei. ok. Deci ești Costan Victor Liliac Andrei? Ok. Și câți ani ai tu, Victor? 3. Și eu câți ani am? Cât? 31. Și tu? 32. 32. Cine are mai mulți? Eu! Aha, m-am gândit eu. Da, Victor, poți să-mi spui care e culoarea ta preferată? Rosu. Roșu! Cum îi spune în engleză? Red. Red? Tu știi să spui culorile în engleză? Da. Poți să mi le spui, te rog? Red, orange, black, white, triple. Aha. Ah, foarte bine, bravo. Dar să numeri, știi, Victor? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo. Știi să numeri și în engleză? Da. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Ei, ai sărit peste 5. Amuzant. Dar ce mai știi tu să-mi spui în engleză? Îți place limba engleză? Da. Și ce știi să spui în engleză? Se. Nu știu. Știi să spui te iubesc în engleză? Cum? Cum se spune? Cum? I love you. I love you. Mulțumesc. Cum se spune? Mulțumesc în engleză. Cum? Thank you. Thank you. Ți-a plăcut să vorbești în engleză? Mai știi cine vorbește în engleză? Ce prieten de-al tău vorbește în engleză? Acolo. Acolo la Zouaf? Prietenul tău din Scoția vorbește în engleză? Cum îl cheamă? Edu. Edu, da. Și ți-a plăcut și ție engleza, de asta am spus despre engleză. Da, Victor, ia spune-mi tu mie ce-ți place să mănânci? Sarmale. Sarmale? Da. Oare asta spui pentru că ai mâncat ieri sarmale la bunii? Da. Și ce-ți place să mai mănânci? Pește. Pește. E bun peștele. Și ce-ți place să mai mănânci? Morcov. Morcov. Interesant. Bine. Mai ai ceva de mâncare? Mâncare preferată? Clătite. Clătite. Și mie îmi plac clătitele. Am făcut împreună clătite? Da? Ți-a plăcut? Da. Ce-ți place să pregătești de mâncare? Vafe. Da! Și mie îmi plac vafele și să le pregătim împreună. Da, Victor, care e povestea ta preferată? Bătan încăsat. Da? Ce-ți place să-ți citesc eu seara la culcare? Capra cu țăieri. Da? Și cu bunii? Ce povești preferi? Ce povești îți spune bunii? Ursul păcălit de vulpe. Serios? Îți place și ursul păcălit de vulpe? Da. Și mai e vreo poveste care îți place mult? Da. Care? Capra cu mulțieni. Capra cu mulți iezi? Da. Și? Mai cine? Ce poveste îți mai place ție mult? Care? Capra cu 7 ieri. Capra cu 7 iezi. Și de cei 3 purceluși? Da. Ce spui? Da. Îți place și aia? Da? Și scovița roșie. E scovița roșie, serios?
Cu lupsisul, se face cu lupul. Ce face? Se. Ce? Ce face lupul? Se. O păcălește pe Scufița Roșie? Da. Și pe bunica? Și cine le salvează? Ăla. Vânătorul? Tu vrei să fii vânător? Da? Da, Victor. Jocul tău preferat, care este? Ce-ți place să te joci? Ce-ți place să te joci cel mai mult? Sau cu ce-ți place să te joci cel mai mult? Cu alea. Cu? Alea. Ce sunt alea de pe covor? Animale. Animale? Câte animale ai tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Câte ai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Atât ai? Da. Eu zic că ai suficiente. Da? Da. Deci îți place să te joci cu animalele. Alt joc, ce-ți mai place să te joci? Cu scofița roșie. Da? De Scufița Roșie? Da. Bine, Victor. Poți să-mi spui și cu cine îți place să îți petrești timpul? Cu bulii. Cu bunii îți place să-ți petrești timpul? Da. Cum vă jucați voi? Cum vă distrați voi? Așa. Da? Da, o iubești pe bunii? Da, și eu călălesc și pe tușii. Și pe tușii, da? Da. Și pe tușii o iubești? Da. Și pe cine mai iubești tu? Pe bulii. Pe bunii? Și pe mai cine? Pe bubu. Și pe mai cine? Pe bula. Și pe mai cine? Pe mami. Și pe mai cine? Pe tati. Ioi, Doamne, și pe mai cine? Pe tușii. Și pe tușii. Ai spus. Și pe mai cine? Și pe... Mai iubești pe cineva? Da. Pe cine? Pe rugă. Pe Sugar. Da. Și pe tito. Și pe Tito îl iubești? Da. Da? Mă bucur, iubitule. Tu ești plin de iubire, cum îți zice mami. Da, Victor. Suntem aproape de sfârșitul de an. Se termină anul 2022. An în care noi am avut... Și pe tusa. Și pe tu o iubești. Aha, ți-ai mai amintit. Și pe mai cine iubești? Spune pe toată lumea pe cine iubești. Pe Darius. Pe Darius și pe mai cine? Pe Ochiualius. Da? Și mai iubești pe cineva? Da. Pe cine? Pe lup. Pe lup? Îl iubești pe lup? Pe lup. Pe colegul tău. Ah, pe colegul meu lupu. Oh, ce drăguț, o să-i transmit. Mai iubești pe cineva? De la grădiniță, pe cine iubești tu? Pe Adela. Pe Adela. Și pe mai cine? Pe Micael. Da. El e prietenul tău? Da. Și pe cine mai iubești? Mai ai prieteni? Pe Amos. Pe Amos. Și prietene? Pe cine iubești? Pe Leia. Pe Lea. Și pe cine mai iubești? Pe Hadasa. Pe Hadasa? Da. Și pe mai cine mai iubești? Pe Ursu. Pe Ursu? Și de aici, din cartier, prietena ta de când ești tu micuț cu care te-ai întâlnit la biserică, pe cine mai iubești? Pe Clali. O iubești pe Clarin? Da. Și ce-i faci când o vezi? Am lăsit. O îmbrățișezi? Și pe cine mai îndrăgești tu? Pe cine mai iubești? Pe Vicky. Și pe Vicky o iubești? Da? A venit la tine? Da. V-ați jucat frumos? Mă bucur că ai atâția prieteni și iubești atât de multe persoane. Vreau acum să te întreb. Care a fost amintirea ta preferată de anul acesta? Ce ți-a plăcut cel mai mult de anul acesta? Pe Calia lui Leia. Și alat. Ți-a plăcut jucăria lui Lea? Da? Da. Și alată. Cealaltă? Da. Ok. Da, uite. Eu sunt cu tati așa, pe gânduri, că suntem la final de 2020. Când ai fost o mică și ai avut o zuculi? Când ai fost doar tu cu tusi la Ohaba? Doar eu cu tu și la Ohaba când eram micuțe, da, am fost. Tu la micuță și tu și Vale? Tu și era un pic mai mare decât mine, da. Da? Da. Și ne-am jucat amândouă, așa cum te joci și tu cu prietenii tăi. Te-ai jucat cu pisica? Da. Și fângea? Fugea, nu prea stătea, da. Dacă de mâncare stătea? Când îi dădeam de mâncare venea, da, și stătea un pic acolo. Și se făcea în casă. În casă colindam. Îi colindam pe buna și pe moșu când mergeam la Ohaba. Și în grădină se făceați. În grădină, vara, primăvara, mai exact, puneam straturi, toamna culegeam struguri din grădină,
prunele, merele, Și perele. noaptea dormease acolo la haba? Da, am dormit la o haba. Tu ai dormit la o haba? Da, Și tu ai dormit. Și ți-a plăcut? da, Dar ce îți place cel mai mult la o haba? tot. Tot îți place la o haba? Da, dar o să dorm la o haba. O să mai dormim la o haba, da, că probabil la vară, când e cald. Bine? Da, și noaptea. Și noaptea, rămânem peste noapte acolo la o haba. Unde ți-ar plăcea să mai mergem? La Funky. La Funky? Acolo îți place mult? Da? Mă bucur. Și dacă ai putea să mergi în vacanță, în alt oraș, unde ți-ar plăcea să mergi? La bunicul Robi. La bunicul Romi. Și ce să faci acolo? Să mă duc în curtea din spate. Să te duci în curtea din spate? Aha. Ce să faci acolo? Ce? Îți dorești să faci ceva în curtea din spate? Lăsă să fac în curtea din spate. Păi tu ai spus că vrei în curtea din spate. Să te joci cu Tara, cumva? Da, nu în spate. Și o să vină Tara în curtea din spate. Da? Să vină Tara? Da, Da, Victor, ia uite-te la mami și spune-mi, tu știi cu ce se ocupă tata? da. Ce face tata? Ce? Poate. Poze face? Și mai ce? Să mai semnezi tu un pic. Dau și eu un pic de bombonică, da. Îți mulțumesc. Eu ce fac? Eu cu ce mă ocup? Semnezi tu de tata. Îi dau și lui tata. Mulțumim că ne-ai dat și nouă. Acum mi-am mie. Să ți dau înapoi? Da. Mulțumim că ne-ai dat și nouă. Cum să se Deci tata face poze. Altceva mai face tata? Da. Ce? Ca fieste. Da, așa este. Și ce mai face tata? Ce zice mami? Tata editează. Când e la calculator, tata editează. Și mama cu ce se ocupă? Cu alea. Cu alea? Asta face mami? Decorațiuni? Da. Da? Și te ajut. Și tu mă ajuți? Da, mulțumesc. Am împodobit foarte frumos casa. Cine a împodobit bradul ăsta de Crăciun? Eu. Tu? Tu singur? Da, cu tu. Și cu mami și cu tati. Da, cu noi l-ai împodobit. E frumos, așa e? Bine. După ce... Uite. Ce e acolo? Victor, mami și tati. Da, e o poză de când eram noi micuți. Deci să ți dau? Nu lasă-l bla, Să o lasă-l. las în brad? Da, că e de Crăciun. E de Crăciun. Noi tot anul ne-am făcut amintiri. Vreau să te mai întreb încă o dată, ce ți-a plăcut cel mai mult anul ăsta? Ți-a plăcut când am mers la zoo? Ți-a plăcut când am mers la piscină? Ți-a plăcut când am ieșit în cetate? La zouă. La zoo ți-a plăcut cel mai mult? Da. La ce zoo ai fost tu, ți-amintești? Unde ai fost tu la zoo? Este la zoul Oradea. Da? Am fost și la zoo în Oradea, da? Da? Ți-a plăcut în Oradea? Da? Și unde ai mai fost la zoo? Unde? În alt oraș. De Lova a dus, îl sol a dus acasă la noi. Acasă la noi am ajuns după ce am fost la zoo Sibiu. Când am adus acasă, sol a dus acasă la noi. În ce oraș am ajuns acasă la noi? Nu, în sol nu. În ce oraș nu am fost acasă la noi? Păi uite, am fost în Brașov anul ăsta cu tati. Ți-a plăcut în Brașov? Da? Și-am stat doar acolo. Da, doar acolo am stat. Și am mai fost în mai multe orașe și am fost chiar și în altă țară cu avionul. Mai știi unde am fost? Da. Unde? Unde? Spune tu. Unde mai? În altă sau unde mai fost? Unde am fost cu avionul? Spune. În Și ia să te mărturise unde mai fost. În Scoția, atât am fost. Și după... Și după ne-am întors acasă, de la București. Ți-a plăcut? Da. Bine. Poți să te mai întreb ceva? Ce-ți place cel mai mult la tine? Aia. La tine, iubire, la tine. Ce-ți place cel mai mult la tine? Loc. Să te joci? Da. Cu alea și cu lup. Da? Deci la tine îți place cel mai mult să te joci. Mă gândeam că, uite, mie îmi place cel mai mult la mine când zâmbesc. Da, Victor, tu la ce te pricepi? La ce ești tu foarte bun? La bun.
Poliția, eu pulsira, că se ținea la ei. Sunt mai grele întrebări astea. Mai bine te întreb altceva. Victor, poți să-mi spui ce vrei să te faci când ești mare? Ce ți-ar plăcea să te faci când o să crești mare? Polițist. Polițist vrei să te faci când ești mare? Da. Oh, ce frumos! Și altceva? Ce ți-ar plăcea să te faci când ești mare? Hello. Erou! Oh, ce drăguț! Deci un polițist erou. Sună bine. Bine. Victor, dacă ar fi să oferi un cadou părinților tăi, ce cadou ai vrea să ne oferi? Ce cadou mi faci mie? Ce cadou? Tort. Un tort îi faci la mama cadou. Și lui tata ce cadou îi faci? Plazi. Prăjitură? Da. Și lui bunii ce cadou ei face? Ăla. Spune. Cu cuvinte. Aia de la ea. Aia de la ea? Aranjamentul ăla cu brăduț? Da. Bine. Poți să-mi spui ce-ți place cel mai mult să facem împreună? Puzzle. Puzzle. Da? Și ce ți-ai dori să facem împreună? Jocul ăla de lângă țările poți să-l are o carte. Ăla care are o carte, jocul ăla ți-ar plăcea să-l facem împreună? Da. Bine. Hai! Să mergem să ne jucăm? Jocul ăla de lângă să punem păsărul în casă. Bine. Lol. Doar o întrebare mai am. Ce te face cel mai fericit pe tine? Ce ți aduce bucurie? Să le mulțumim.